Astăzi facem tiramisu de căpșuni. Am început prin a spăla o caserolă de căpșuni, le-am spălat bine și le-am tocat pe fiecare mărunt. Le-am pus într-un bol și am adăugat 250 de grame de zahăr. Separat într-o oală, le-am pus la fier cu puțin suc de la o jumătate de lămâie. Când acestea au fost gata, le-am dat prin blender pentru a fi mai fine. Hai să trecem la cremă. Eu am folosit 200 de ml de frișcă. Am amestecat totul cu mixerul, după care am pus 250 de grame de mascarpone. Am continuat să amestec cu mixerul până când crema a fost gata. După ce s-a răcit sosul nostru puțin, l-am strecurat pentru a nu rămâne semințe. Am luat o tavă și m-am apucat să îmbib fiecare pișcot în sosul nostru de căpșuni. Separat am mai pus puțin sos și în frișca noastră, pentru a-i da puțină aromă și puțină culoare. Depinde de gustul vostru, puteți pune mai mult sau mai puțin. Am continuat să pun crema peste pișcoturi și am întins-o bine de tot. Și am trecut la al doilea strat. Am procedat la fel, o rând de pișcoturi, iar pe deasupra cremă. Am întins-o bine de tot și nu mi-a mai rămas decât să o ornez. Nu mă pricep foarte bine la asta, așa că am ales doar să pun câteva căpșuni deasupra. Acesta este rezultatul. Ce notă îmi dați? Vă pup!